Hai, lucre, lasă-mă un lucru, live, bă, mai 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 Să vă mulțumim pentru vizionare.
Haideți să facem așa, după finalul, putem să se vede la Braga. O să vorbiți cu Daniela, vă stabiliți o zi în care vă întâlniți și după ce v-ați văzut cu ea, Daniela nu o spune cum face legătura cu dumneavoastră și o să vă invităm la renaștere, să vorbiți și cu renașterea. Și... Da. Pentru că renașterea se ocupă de, ce spuneți noastră, de prevenție. Eu la ASCO, care este o organizație a renașterea, ne ocupăm doar de supraviețuire, doar. Dar pentru prevenție o să vă pun în legătură cu cine se ocupă. Știam eu ceva, dar nu știam sigur. În puțin timp am pierdut o activistă extraordinară din Galați. A aflat care cancer și în două săptămâni a murit de cancer. Da, pentru că a aflat prea târziu. Foarte. Da. N-a făcut de niciodată. Da. Vent. Cei mai buni vieți, cea mai bună viață a simbolului și s-a făcut asta. În fiecare an, noi, la fapt, n-am făcut o persoană care a venit la noi, care a făcut un cancer foarte Thank you.
Deja mă încheia și mediul ăla. De ce am mai venit? Nu, la 12 am. Aveam la 12 competențe de astea. Lingvistice. Mare de orale, cum ar fi. Da. Vă mai aduc? Nu mai gata. Nu mai aduc. Estimare. Sunt probe orale, cum erau. Asta de spune. Thank you.
Eu atahie. Am putea, da. Exact. Super. Vă mulțumesc de tot. M-ați anunțat. Vă mulțumesc. Ce fac? Ce ocazie? Cum a venit? Cosmin? Foarte bun! Foarte bun! Și prietenul meu va fi de carapie. Este cel mai mare om. Aproape, este cel mai mare. Bună ziua! Simona, tu ești? Maria! Ah, Maria! Ce faci cu Maria? Pare așa bine. Cum era așa bine? Da. Cine mai așa? Da, da, vei, vei, da,
stau eu aici în mijloc. Bună ziua! Dacă ne auzim, vă rugăm să vă așezați, să începem evenimentul de astăzi. Câteva minute de probă de microfon. E ok. Bună ziua și bine ați venit la evenimentul de închidere a proiectului Blind Hub. Și iată că și astăzi Grădina Botanică ne este gazdă, ca de fiecare dată în toate evenimentele proiectului nostru. Este o zi minunată și întotdeauna
acest context de aer liber ne face să gândim la rezultatele activității din proiect, dar și la ceea ce va urma. Nu putem să nu ne amintim de primul eveniment al proiectului în octombrie 2020, când ne adunam aproape în aceeași formulă de a lansa proiectul Blind Hub. Aveam emoții de început, cu obiective, cu informații despre ceea ce ne propunem în următorii 3 ani și vă anunțam pe atunci că avem obiective ambițioase, că dorim să dezvoltăm o aplicație online pentru persoane cu deficiențe de vedere care să medieze accesul lor pe piața muncii cât și în mediul universitar. Vă informam atunci că dorim să înființăm 2 centre, Blind Hub, care să ofere servicii de consiliere pentru persoane cu deficiențe de vedere și să organizăm în toată țara peste 10-20 de evenimente de formare pentru înscrierea și pentru ca această aplicație Blind Hub să devină funcțională. Acest lucru se întâmpla într-o zi ploioasă din octombrie 2020. Au trecut 2 ani și în mai, 5 mai 2022, ne întâlneam tot în acest cadru, însorit de această dată, să vă anunțăm cu aceleași emoții că am lansat aplicația Blind Hub. Și atunci vă invitam să vă scoateți telefoanele și să descărcați aplicația în mod gratuit, atât în versiunea Android cât și iOS. Eram bucuroși că în sfârșit aplicația, după multe testări cu comunitatea nevăzătorilor, persoanelor cu deficiențe vizuale, funcționează. Însă aveam în egală măsură emoții de câți candidați se vor înscrie, de cum vor primi angajatorii această oportunitate și mediul educațional. Astăzi, 12 iunie 2023, v-am invitat în mod formal, din punct de vedere al managementului de proiect, la o conferință de încheiere. Însă noi, în cadrul echipei, am spune că este o conferință de lansare a unei comunități. A unei comunități construite în aplicația Blind Hub și în cele 2 centre înființate la Asociația Nevăzătorilor din România, sediul din București, cât și la Universitatea București, în Căminul Gaudeamus. O comunitate de peste 400 de persoane cu deficiențe de vedere, o comunitate de peste 40 de angajatori și 4 universități din toată țara, care, iată, construiesc împreună această comunitate dinamică care se schimbă zi de zi. Și pentru acest eveniment suntem cu toții aici. Însă toate acestea nu ar fi posibile fără sprijinul și susținerea și încrederea acordată de Fundația Orange și de aceea ca de fiecare dată la evenimentele acestea am marea plăcere să o invit pe doamna Dana Deac, președinte Fundația Orange, pentru a ne spune ce a însemnat acest proiect pentru fundație. Mulțumesc! Și eu mulțumesc că am fost aici alături de voi toți prima oară. Atunci când era pandemie, eram toți mascați, deci am făcut poze cu măștile pe față. A fost un moment, o declarație frumoasă pe care Fundația Orange a făcut-o atunci în pandemie. Nu ne oprește nimic. Nici pandemia, nimic nu ne oprește să întindem o mână de ajutor și să promovăm și să facem posibile proiectele noastre. Eu nu pot decât să mă bucur că în final, după foarte multe eforturi pe care asociațiile care beneficiază de finanțarea noastră, deci atât de multe eforturi, bucuria noastră este însutită când vedem că prind viață, că se împlinesc visuri, că se împlinesc proiecte. Eu am foarte multe să vă spun, dar n-aș vrea să încep cu topurile care s-au făcut la nivel european și unde România stă foarte prost la incluziune, unde România stă foarte prost la rata șomajului pentru persoanele cu deficiențe, la integrarea persoanelor cu deficiențe, nu neapărat de vârstă, cu dizabilități în general.
Suntem într-adevăr pe locuri care nu ne fac niciun fel de plăcere să le rostim. Dar ce pot să spun? Pot să spun că există curaj și determinare în România din partea societății civile. Și lucrul ăsta vorbește despre stofa din care este făcut acest popor. Nu se lasă. Merge mai departe și face posibile astfel de evenimente, astfel de împliniri. Sunt puține, e adevărat. Dar dacă n-ar fi nici aceste evenimente, atunci am putea chiar să spunem că locuim într-o vale a plângerii. Pentru că în urmă cu 3 ani acest proiect debuta la Universitatea din București, domnul rector, care este și acum alături de noi, așa cum a fost de fiecare dată, a făcut o promisiune pe care a onorat-o. Noi ne mirăm de lucrurile astea în România, că se onorează promisiunile. A făcut o promisiune și a onorat-o, a făcut posibil să fie cunoscut acest proiect și în alte centre universitare din România. Universitatea din București este un cadru academic, pot să spun că beneficiază, pentru că s-a încheiat acest proiect, de un proiect unic în România. Noi ar trebui să facem mai multă promovare, să comunicăm mai des aceste lucruri, pentru că binele se face greu, dar să știți că se ia. Adică un exemplu așa cum este acest proiect extraordinar Blind Hub de la Universitatea din București poate să fie replicat peste tot, pentru că este un proiect care merită să fie replicat. Este o comunitate de care noi avem nevoie, o comunitate a persoanelor cu dizabilități de vedere care oferă și îmbogățește tot ce înseamnă creativitate la nivel academic, dar nu numai academic, dar și în piața forței de muncă. Spuneam că la noi, la Orange, incluziunea nu este o definiție pe care noi o tot dăm la toate întâlnirile, ci este, de fapt, o practică. Noi practicăm această incluziune și proiectul de astăzi este o dovadă că nu spunem doar vorbe mari, ci facem lucruri. La Orange chiar facem. Și n-am putea să facem dacă n-am avea parteneri care să fie serioși și care să-și onoreze promisiunile, așa cum spuneam mai devreme că domnul rector a făcut-o. Eu nu pot decât să mă bucur că astăzi sunt alături de dumneavoastră și că acest proiect este unul cu care noi ne mândrim la Fundația Orange și să fac și eu o promisiune, că vă așteptăm cu drag, dacă doriți să continuați și să dezvoltați acest proiect, să-l aduceți cumva la un nivel superior, noi la Fundația Orange vă așteptăm cu propuneri și suntem mai mult decât dornici să continuăm colaborarea atât cu Universitatea din București, cât și cu Asociația Nevăzătorilor din România sau cu oricare altă asociație care poate să ofere, așa cum noi am cere, o componentă digitală, pentru că din majoritatea proiectelor, aproape 90%, proiectele pe care noi de 11 ani le-am tot implementat, majoritatea sunt proiecte cu componentă digitală. Adică vrem să facem incluziune, dar nu oricum, ci în secolul 21, la nivelul secolului 21, folosind tehnologiile pentru noi și nu împotriva noastră. Vă felicit încă o dată pe cei care ați implementat acest proiect și ne felicităm și noi că am ales bine și vă așteptăm pentru a duce mai departe proiectul acesta și eu cred că este ca în poezie, așa, orice final e un nou început, nu? Să fie un început pentru alte proiecte și așteptăm Universitatea din București, dacă dorește să mai colaboreze cu noi, să vină cu propuneri. Mult succes în continuare! Vă mulțumim! Mulțumim și noi. S-a vorbit despre vise, s-a vorbit despre încredere, s-a vorbit despre alegeri bune și am simțit sprijinul Fundației Orange de la începutul proiectului
și mai ales pe parcursul implementării proiectului. Și acest lucru se datorează întregii echipe de la Fundația Orange și Daniela, vreau să-ți mulțumesc pentru tot sprijinul, curajul și susținerea de fiecare dată când am avut provocări și, de ce nu, să spunem direct, obstacole, ca împreună le-am depășit. Mulțumesc! Este rândul tău să oferi Danielei. Vai, ce surpriză mi-ai făcut, Carmen! Bună ziua, vă salut pe toți și... Așa cum spunea și Dana, contează foarte mult pentru noi să ne găsim parteneri de nădejde, parteneri care sunt deschiși să vorbească despre proiect cu bune și cu rele. Și atunci când avem proiecte care inovează, putem spune că apar multe necunoscute pe parcurs și e foarte important să fim împreună ca să le rezolvăm. Mulțumim pentru toată deschiderea și toată colaborarea. Eu am fost doar unul dintre oamenii care v-au sprijinit din fundație și mi-a făcut mare plăcere să lucrez cu voi. Îl invit acum pe președintele Asociației Nevăzătorilor din România, domnul Tudorel Tupiluș, pentru că el este omul resursă, omul care mobilizează o întreagă comunitate, care construiește, nu la nivel de București, la nivel de România, o întreagă rețea în beneficiul persoanelor cu deficiențe de vedere. Este omul care aduce flori și îmi face mare plăcere că nu încheiem, ci chiar continuăm un demers început din 2020. Vă rog. Mulțumesc foarte mult, Carmen. Mă voi folosi de această dată de tehnologia asistivă, dacă tot am achiziționat-o. Doamnelor și domnilor, marcăm astăzi, după cum au menționat și antevorbitorii mei, finalizarea cu succes a proiectului care a generat aplicația Blind Hub. Proiect realizat de către Asociația Nevăzătorilor din România, în parteneriat cu Universitatea din București. Acum 4 ani, posibilitatea existenței unei asemenea aplicații era doar o idee a noastră, dacă vreți, un deziderat. Iar dacă astăzi ea a devenit realitate, s-a întâmplat exclusiv grație susținerii pe care am primit-o din partea Fundației Orange, al cărei program intitulat Lumea prin culoare și sunet este, începând din 2012, cel mai mare fond de finanțare dedicat persoanelor cu deficiențe de vedere și de auz din România. De la momentul la care am depus cererea de finanțare, evenimentele petrecute în jurul nostru au produs, se poate spune, mutații semnificative în modul în care trăim. Făcând această afirmație, mă gândesc mai cu seamă la faptul că am trecut printr-o pandemie care ne-a bulversat viețile și ne-a obligat să experimentăm un alt fel de a ne raporta la realitate, inclusiv din punct de vedere profesional. Ne-am izolat, am exersat lucruri de la distanță și am adus tehnologia în prim plan. Ulterior, când virusul a devenit o prezență, să zic așa, obișnuită, am păstrat bună parte din achizițiile despre utilitatea tehnologiei făcute în acea perioadă și le-am integrat în sistemul nostru cotidian. Dacă insist asupra acestui aspect, o fac întrucât aplicația Blind Hub apare, iată, într-un context care o pune în valoare, datorită ponderii mult crescute a tehnologiei în realitatea noastră de fiecare zi. Putem spune că aplicația răspunde în prezent cerințelor nevăzătorilor care caută un loc de muncă, atât printr-o oportunitățile pe care le creează, cât și prin soluțiile pe care le asigură. În acest sens, interacțiunea dintre candidați, universități și angajatori se face într-un spațiu deopotrivă dedicat și accesibilizat. În plus,
înlocuirea clasicilor CV-uri cu prezentări video este nu doar o noutate formală, foarte spectaculoasă de altfel, ci mai cu seamă o ofertă importantă pentru nevăzători. Cu ajutorul acestui instrument modern, nevăzătorii au șansa de a arăta concret potențialilor angajatori ce știu să facă și cum procedează. Găsirea unui loc de muncă este, după cum prea bine se știe, un demers dificil în general. Ea devine, în schimb, o adevărată provocare când vine vorba de persoane cu dizabilități. Din cauza că opțiunile acestora sunt, prin forța lucrurilor, mult mai reduse. Tocmai de aceea, fiecare nevăzător care se angajează înseamnă un succes, o bătălie câștigată. Având în vedere aceste aspecte, în opinia mea, Blind Hub constituie, doamnelor și domnilor, cea mai importantă aplicație realizată vreodată pentru nevăzători în România. Mulțumesc echipei, mulțumesc în primul rând Fundației Orange pentru finanțare, echipei domnului Mihai Tomescu pentru idee, că dânsul ne-a dat această idee. Mulțumesc colegilor mei prezenți aici, chiar dacă nu am făcut parte din echipă, ne-am fost mereu alături. Și vreau să vă spun că am participat la fiecare eveniment care a avut loc în țară pentru prezentarea aplicației și de departe cel mai spectaculos, cel mai complex a fost la Cluj, la Facultatea Babeș-Bolyai, unde s-a implicat în mod deosebit domnul profesor Marian Pădure. Mulțumim tuturor colegilor și Doamne ajută! Mulțumesc, Carmen! Diversitatea și incluziunea au devenit atribute ale vieții de zi cu zi. Gândim inclusiv, construim o piață a muncii, iată, inclusivă și diversă, și regăsim aceste valori din ce în ce mai mult în jurul nostru. Însă prin acest proiect, dovada că incluziunea și diversitatea ne caracterizează este însuși partenerul nostru, Universitatea din București, care a devenit, iată, o universitate inclusivă. Mulțumim, domnule rector, mulțumim, doamna prorector, și vă invităm să ne spuneți ce înseamnă această universitate inclusivă și cum se transformă educația prin tehnologie. Bună ziua tuturor! În primul rând, aș dori să mulțumesc eu tuturor celor implicați în proiect, Fundației Orange, partenerilor noștri, domnului Mihai Tomescu, cel care a fost și rămâne alături de universitate prin foarte multe idei și printr-o consiliere constantă, domnului președinte, Asociației Nevăzătorilor din România, care a făcut o treabă excelentă în promovarea acestui proiect, și nu în ultimul rând colegilor mei din universitate, doamnei prorector Platis, colegilor de la noul birou de asistență socială și incluziune, asistenți sociali de calitate, absolvenții Universității din București. Și aș vrea să vă spun că, după părerea mea, lucrurile la nivel mare, la nivel macro într-o țară, nu se schimbă deodată de sus în jos. Putem să le schimbăm fiecare în zona noastră de expertiză, de competență. Putem să schimbăm începând cu noi înșine ceva și după aceea cu instituțiile în care vocea noastră se aude. De aceea, apropo de ceea ce spunea doamna Deac, și eu cred că noi, societatea civilă, instituțiile și persoanele private, trebuie să compensăm ceea ce statul nostru nu prea știe să facă bine și eficient. Și să compensăm punând resursele împreună. Universitatea din București a fost aici și sper eu că va fi în continuare o instituție gazdă, o instituție suport, un partener pentru implementarea unui proiect. Și cred că marele avantaj al Universității din București este acela că are în interior o diversitate atât de mare de facultăți, de specializări, de specialiști. Are o armată de absolvenți
printre care și cei mai mulți dintre cei implicați în proiect, antevorbitorii și cei care vor vorbi în continuare, și mulți alții în diverse instituții, și prin asta universitatea poate să vină cu valorile potrivite pentru incluziune socială, poate să contribuie cu garanția pe care o dă trecutul universității și prezentul universității și, de ce nu, să asigure ceva extrem de important pentru orice proiect, sustenabilitatea. Pentru că, iată, și acest spațiu în care suntem acum, Grădina Botanică, este o instituție a comunității. Ea doar parțial este un spațiu de cercetare, un spațiu de practică pentru studenții de la biologie. Dar aceste 18 hectare sunt la dispoziția comunității și Universitatea din București, cu resurse proprii și cu un buget foarte generos pe care îl acoperă în foarte mică măsură din încasări, menține în viață și, credem noi, iată, cu scopuri foarte onorabile, Grădina Botanică, repet, cu o componentă științifică, cu o componentă socială, cu o componentă publică extrem de importantă. Acum, câteva lucruri despre incluziune și despre universitate și rolul universității în acest sens. Toată lumea vorbește despre bani în ultima vreme. Peste tot e vorba despre bani. N-avem finanțare, trebuie finanțare, trebuie salarii mai mari, trebuie pensii mai mari. Da, e adevărat, lucrurile acestea sunt adevărate. Dar nu rezolvăm mare lucru cu bani. Problemele cele mai importante sunt în partea cealaltă, la nivel de oportunități, de acces. Poți să-i dai cuiva niște bani și reduci sărăcia, pentru că nu mai are deficitul de venituri. Banii aceia vor trece și pe urmă trebuie să îi dai alți bani și nu numai cu bani se rezolvă lucrurile. Problema mare este să rezolvi barierele de acces, iar incluziunea socială înseamnă acces în câteva subsisteme importante. Și aici ajung exact la tema pe care, cu generozitate și inspirație, organizatorii mi-au pus-o pe agenda astăzi. Și anume influența tehnologiei asupra incluziunii sociale și asta în special în educație. Un prim subsistem este sistemul democratic și legal. Oamenii trebuie să știe legile și să-și exercite drepturile, dar desigur să accepte și obligațiile. Cum să știi ca persoană cu dizabilități legile când nu le poți citi? Și iată, tehnologia le facilitează, în cazul acesta, persoană cu dizabilități de vedere, în alte cazuri, altor persoane le facilitează accesul la legislație. Prin tehnologie poți să citești o legislație, mă rog, proastă, așa cum e, dar pe care trebuie să o respectăm cu toții. Și pe care nu poate să stea cineva și să ți-o citească prin mijloace clasice, prin lectură clasică. Al doilea subsistem foarte important, sistemul pieței muncii, despre care s-a vorbit. Cum să ai acces la piața muncii? Cum să știi unde apar și când apar joburi? Cum să ai acces la piața muncii și să spui în valoare propriile competențe, propriile abilități? Dacă nu sunt mediate de tehnologie și dacă diverse forme de dizabilitate nu sunt anulate. Și tehnologia poate să facă asta. Și persoanele cu diverse tipuri de dizabilități prin tehnologie pot să-și pună în valoare exact acele componente care adesea sunt la un nivel mult mai ridicat decât la oamenii obișnuiți, tocmai prin faptul că ele compensează o dizabilitate pe o dimensiune prin abilități mult mai bune pe alte dimensiuni. Și tehnologia face asta foarte bine. Alt subdomeniu, și o să-l las pe cel mai important la sfârșit, este cel al familiei și comunității. E greu să fii inclus numai prin metodele clasice și mereu să fie familia alături de tine. Tehnologia ajută și ne-a ajutat cu toții și pe cei care nu înțelegeam poate îndeajuns importanța în perioada pandemiei, când a trebuit să luăm legătura cu ceilalți prin mijloace tehnologice, să predăm cursuri, să participăm la cursuri și am văzut cu toții cât de dificil este să nu ai acces fizic la diverse forme de comunicare. Și cred că tehnologia, odată în plus, este un
un sprijin extrem de important pentru persoanele cu dizabilități, în cazul nostru, în discuția de astăzi, în special a celor cu dizabilități de vedere, pentru a comunica cu ceilalți, pentru a stabili rețele de prieteni, pentru a le menține, pentru a menține legătura cu familia, pentru a constitui familie. Și am lăsat la urmă cel de-al patrulea subsistem extrem de important. Și vedeți, gândiți-vă la toate cele de până acum și o să vedeți că banii rezolvau pe moment o problemă. În timp ce tehnologia și accesul rezolvă pe termen mai lung problemele. De aceea vorbim despre incluziune. Asta înseamnă incluziune. Cineva care era cumva lăsat afară să fie înăuntru, în rândul celor care au acces la toate cele despre care am vorbit. Și am lăsat la urmă sistemul statului bunăstării. Sistemul de servicii, de beneficii de toate tipurile, la care prin tehnologie persoanele cu dizabilități pot să aibă acces. Și aici sunt toate tipurile de servicii, toate tipurile de beneficii, de la cele de asistență socială, tehnologie care este legată de accesul în instituții. Bun, punem rampe pentru persoane, nici din acelea nu sunt întotdeauna și nu sunt destule, pentru persoane cu dizabilități locomotorii. Dar ce facem cu persoanele? Bun, s-a rezolvat la un moment dat cu rampele. Ce facem cu accesul persoanelor nevăzătoare? Și tehnologia pe care în ultima vreme am reușit să o punem în instituții publice, în facultăți din universitate, a scăzut nemulțumirea și a crescut la propriu incluziunea. Cum să ai acces la educație dacă nu poți să ai acces la cărți, la filme, la audiobooks și la cărți propriu-zise, pentru că nu ai tehnologia adecvată și bibliotecile nu prezentau, nu erau interesante și nu erau ofertante pentru persoane cu dizabilități de vedere. Și din nou tehnologia rezolvă accesul la educație. Și o să închid pentru că sunt destule exemple și sunt mulți alți colegi și prieteni și parteneri care au lucruri de spus. O să închei spunându-vă că în afară de acest proiect extrem de important pentru noi, în această perioadă, tot prin intermediul tehnologiei și nu doar în contextul pandemiei, am reușit prin Fundația Universității din București să asigurăm acces la educație și să facem un efort de incluziune pentru un număr mare de copii defavorizați, în special din mediul rural, prin proiectul SID, Sprijin Educațional pentru Elevii Defavorizați. Deja acum suntem în proces de selecție a celei de-a treia generație, a câte 30 de elevi care sunt selectați în special din mediul rural, din zone defavorizate și cu care, timp de un an de zile, la sfârșitul clasei a șaptea, sunt selectați, pe bază de recomandare din partea unor profesori sau autorităților locale sau de auto-aplicație pe site-ul fundației. Și acești 30 de elevi în fiecare an, și o să o ținem așa până când termină liceul și chiar în primul semestru de facultate să-i sprijinim, beneficiază de meditații online din partea profesorilor și masteranților și doctoranților de la litere și de la matematică pentru a-și crește șansele de acces la liceu. Pentru că puțină lume realizează asta. Nu accesul la facultate e dificil în România. Sunt vreo 90.000 de absolvenți de bacalaureat care vor să aplice la facultate. Sunt 63.000 de locuri numai la buget la licență și cu toate probabil sunt vreo 150-200.000 de locuri dacă le luăm pe toate cele cu taxă la universitate. Problema este la liceu, pentru că dacă ai intrat la un liceu bun, șansele tale de a lua bacalaureatul și după aceea de a intra aproape sigur la facultate cresc enorm. Și atunci noi am hotărât să-i ajutăm atunci, între clasa a șaptea și a opta, pentru a-și mări șansele de a intra la un liceu bun și după aceea de a ajuta pe parcurs, dar după aceea liceul își face treaba, pentru că un mediu bun va asigura o bună formare și șanse mult mai bune la admitere. Deci toate acestea sunt modalități prin care, și multe altele sunt modalități prin care Universitatea din București vrea să fie deschisă celor care, din diverse motive și nu din vina lor, nu se pot ajuta singuri. Și în special persoane cu dizabilități, persoane din diverse grupuri defavorizate, copii care
nu au nicio vină că s-au născut în zone cu mai puține șanse, minorități de toate tipurile, de la cele etnice până la minorități sexuale, minorități religioase, toți cei care sunt ignorați de alții își găsesc locul și un sprijin în plus în instituțiile care trebuie să devină portdrapel al luptei pentru normalitate, luptei pentru incluziune socială, pentru o societate inclusivă egală cu adevărat, pentru, cu șanse egale pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc mult pentru oportunitate. Prin mine și prin colegii mei pe care îi aveți prezenți aici și prin mulți alții care nu sunt prezenți, dar au contribuit, Universitatea va fi în continuare partener. Vă mulțumim pentru oportunitate. O să discutăm imediat după ce se încheie partea formală a ceremoniei diverse propuneri, pentru că avem idei. Încă o dată le mulțumesc tuturor partenerilor, felicitări pentru ce s-a realizat până aici și, așa cum spunea doamna Deac, este doar un sfârșit de etapă, pentru că e foarte important să asigurăm sustenabilitatea și ceea ce s-a realizat prin acest proiect să fie valorificat pentru cât mai mulți beneficiari. Mulțumesc mult! Impresionant discursul și accentul pe educație inclusivă și diversitate la universitate și v-ați putea întreba cum e posibil acest lucru. Și aș îndrăzni să vă dau eu răspunsul, printr-o echipă fantastică. Și aș vrea să-i mulțumesc și să o invit pe doamna prorector, care face parte din această echipă, să ne spună câteva cuvinte, pentru că constant și permanent ne acorda suport. Mulțumim, doamna prorector! Eu vă mulțumesc, bună ziua tuturor, am crezut că scap fiind aici împreună cu domnul rector, căruia îi mulțumesc că m-a inclus în această echipă. Doamnelor și domnilor, am fost într-adevăr la început, când s-a lansat în 2020 acest proiect. De la început l-am îndrăgit prin nume și prin conținut și prin substanță și prin rezultate. Blind Hub este deja un brand din punctul meu de vedere. Aș vrea să vă spun că veneam destul de tristă, pentru că din punctul meu de vedere o încheiere înseamnă un sfârșit de proiect, înseamnă o oarecare despărțire. Dar ascultându-vă pe dumneavoastră, am înțeles că de fapt este un sfârșit numai de început și mi-am adus aminte de una din lecțiile mele preferate, și anume fluctuațiile în economie când vorbim de ciclicitate, și după prima etapă a unui ciclu economic, aceea de lansare, de introducere, urmează creștere. Deci ceea ce urmează acum în etapa a doua este un proiect și mai vigoros, și mai mare, și mai bogat și cu rezultate extraordinare, așa cum spunea domnul rector, pentru mai mulți beneficiari. Și aș vrea să vă mai spun un lucru, că prețuim foarte tare relația cu dumneavoastră, relația cu partenerii noștri din acest proiect, și acest lucru a devenit foarte vizibil. Noi de 2 ani de zile avem un raport de sustenabilitate, este foarte vizibil pe site-ul universității. Anul acesta, în rankingul academic pe care îl apreciem foarte tare, și anume Times Higher Education Impact Ranking, avem o poziție foarte frumoasă, suntem în top 200 mondial, și în ceea ce privește educația, chiar locul 23 la nivel internațional, și ne onorează, pentru că unul din obiectivele de dezvoltare durabilă care a contat acolo pentru noi este obiectivul 17, și anume acela de parteneriat. Și dacă vă uitați, noi am menționat despre parteneriatul cu dumneavoastră și locul 1 la nivel național, așa este, cum puteam să scap așa ceva, domnule rector, mulțumesc foarte mult. Prin urmare, vom prețui în continuare colaborarea cu dumneavoastră și sunt nerăbdătoare să vedem ce o să reușim împreună, mai frumos, mai viguros și mai, cu impact mult mai bogat, mai mare. Vă mulțumesc foarte tare! Echipa universității nu ar fi completă fără a menționa colegii din birouri, de la contabilitate, de la achiziții, de la managementul proiectelor, Simona Oprea, Alina Ciurpac și, bineînțeles, Ana Corello, care este responsabilă de toată comunicarea și vizibilitatea proiectului pe social media. Mulțumim, Ana, și te rugăm să ne spui cum a fost să lucrezi în echipa Blind Hub. Bună ziua, mulțumesc mult, Carmen, pentru această surpriză neașteptată.
Ce pot zic, Blind Hub a fost așa un proiect foarte frumos și care s-a derulat în decursul a câtorva ani, în care atribuțiile mele cumva au crescut din ce în ce mai mult. A fost și o primă fază în care am început să lucrez cu persoane cu dizabilități și inclusiv cu nevăzătorii, ceea ce cumva m-a dus către un drum pe această cale în care încerc să mă iertați, dar emoții. Da, a fost un proiect care sper că o să lase ceva în urmă și pe care sperăm să-l susținem cât mai departe la centrele noastre și pe care suntem pregătiți și așteptăm pe studenții cu dizabilități și mai ales acum vom comunica și cu domnul Liviu de la Centrul de Incluziune și cu care am început să discutăm din ce în ce mai des. Și sperăm să avem cât mai multe persoane cu deficiențe de vedere, cât mai mult angajatori și mai ales o comunicare din ce în ce mai bună cu universitatea. Vă mulțumim mult de tot pentru tot ajutorul, mai ales domnul Preda și doamna Platis, că ne-ați fost întotdeauna alături prin micii lucruri pe care am venit către dumneavoastră și mult succes tuturor! Toți oamenii pe care i-ați ascultat astăzi și cu care v-ați întâlnit în proiectul Blind Hub au ceva în comun. Au valori comune, au o energie și o încredere în tot ceea ce înseamnă diversitate și incluziune. Dar mai mult decât atât, au un om care îi inspiră. Și acest om, fără alte introduceri, este Mihai Tomescu. Mulțumesc mult de tot. Permiteți-mi să vă spun bine ați venit. Mă bucur mult de tot pentru evenimentul de astăzi. Eu personal stăteam și aveam așa niște emoții lângă Ana, acolo nu știam că o să vorbească și ea, mă bucur. Și mă simțeam ca la o festivitate de premieră, de final de an. Așa. Și vreau să spun că, într-adevăr, este o premieră și de data asta Universitatea București a luat locul întâi. Asociația Nevăzătorilor a luat locul întâi și toți ceilalți care ne-au sprijinit în proiect, Fundația Orange, a primit premiul întâi. Felicitări încă o dată! Dincolo de acest lucru, cu ce rămânem din acest proiect? Pentru că mi-aduc aminte de o discuție pe care am avut-o, cred că în 2009 sau 2008, cu un director de la un minister care lucra în zona de cooperare, pe programe. Și erau foarte mulți bani acolo. Ideea era că mi-a spus la un moment dat că proiectele acestea au rolul să-ți strângi mâna și să-ți cunoști partenerii și să dai naștere la alte proiecte mai ambițioase. Și îmi dau seama că, de fapt, câștigul principal, dincolo de tehnologie, dincolo de ce am reușit să facem, de aceste echipamente și așa mai departe, câștigul principal constă în aceste relații pe care le-am stabilit, în aceste alianțe. Între universitate, asociația nevăzătorilor, ceilalți parteneri sociali, angajatori, ne cunoaștem mai bine pe această cale. Știm mai bine care sunt așteptările, știm mai bine ce putem să facem, avem o predictibilitate și cu siguranță putem să valorificăm, la fel cum a subliniat domnul rector, trebuie să discutăm cum continuăm anumite inițiative în acest sens. Deci, atât câștigul principal dincolo de această aplicație, stă în această comunitate frumoasă, comunitate în care suntem cu toții și, bineînțeles, pe care vrem să o creștem mai departe. Aș încheia până a mulțumi multor oameni aici de față. Mă simt foarte îndatorat față de domnul rector pentru deschiderea pe care o are și pentru ceea ce face în universitate. Discutăm multe inițiative. De ce spun că lucrul acesta tinde să devină o practică? Mi-aduc aminte, cred că în urmă cu o lună de zile, colega mea Carmen, care și prezintă, a venit la autoritate cu
trebuia să am o discuție cu universitatea pe zona de IT, pe site, pe cum accesibilizăm site-ul universității, cum facem anumite transformări. Și au venit, cred că, vreo 12 colegi, am cerut mai multe scaune și o discuție extrem de interesantă, care, iată, sper să continue și continuă cu siguranță în zona aceasta. Deci, mulțumesc încă o dată pentru tot ceea ce facem. Mulțumesc, doamna Platis, pentru tot sprijinul. Să știți că un proiect înseamnă, dincolo de evenimentele acestea la care vorbim și ne întâlnim, înseamnă zile, nopți, hârtii schimbate și de câte ori am avut nevoie de o resursă, de o hârtie, un document, un număr de telefon sau orice. Am avut un om resursă în universitate care m-a sprijinit și mi-a răspuns indiferent de oră. Mulțumesc încă o dată, doamna prorector. Mulțumesc președintele Asociației Nevăzătorilor, Tupiluș, care, prin deschiderea pe care o are, prin capacitatea de mobilizare a resurselor și a oamenilor și a coagulat mai multe interese în această zonă. Mulțumesc, Tupi, pentru ce faci. Mulțumesc bunului meu prieten Marian Pădure, care este de față și care este coordonatorul pentru studenții cu dizabilități de la Universitatea Babeș-Bolyai. A dat curs invitației noastre de a veni astăzi. Chiar o să ne prezinte un model de urmat la Universitatea din Cluj. Ana, Carmen, vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți. Fundația Orange, încă o dată mulțumesc pentru sprijinul acordat. Și tuturor persoanelor cu dizabilități care s-au înscris, au testat platforma și în continuare vă folosi. Mulțumesc mult de tot, creștem și comunitate și sper să reușim mai departe. Mulțumesc! Mihai, spuneai că te simți ca la o festivitate. Da, pentru că avem o surpriză pentru tine, dincolo de toate funcțiile și toate titlurile pe care le ai. În acest proiect ai fost voluntarul care a crescut cel mai mult în acest proiect. Voluntarul cu care a început proiectul și va continua. Și pentru acest lucru te numim ambasador Blind Hub. Și lista ambasadorilor continuă, pentru că, la fel ca Mihai, sunt mulți colegi care au preluat această idee de proiect și au sprijinit în promovarea, în rândul comunității, atât academice, cât și a comunității persoanelor cu dizabilități. Și pentru că am avut o incursiune foarte frumoasă în ceea ce înseamnă educație inclusivă la Universitatea din București, următorul ambasador este Marian Pădure, responsabil birou pentru studenții cu dizabilități, lector universitar doctor, și îl invit să ne spună ce a însemnat și de ce proiectul Blind Hub l-a cucerit. Mulțumesc foarte mult pentru invitație, mulțumesc. Sincer, nu mă așteptam să vorbesc, dar trebuie. Stimate domnule rector, stimate doamnă prorector, stimați invitați, stimate domnule președinte Tomescu, chiar Mihai, vreau în primul rând să... Eu mă simt ca la o festivitate, mai ales că este perioada de festivități în universități în care studenții absolvă și dacă proiectul a avut 3 ani de zile, deja putem să considerăm că a trecut de la nivel licență și o să treacă la nivel masterat și urmează nivelul doctorat. Și în primul rând, de ce spun asta? Pentru că proiectul va continua cu siguranță. În primul rând va trebui să-l implementăm, în toate universitățile. Pentru că de curând, în cadrul unui curs organizat de Ministerul Educației, în care au participat aproape 60 de universități, aproape 300 de reprezentanți din toate universitățile din România, am aflat cu stupoare, și spun cu stupoare, că numărul studenților cu dizabilități, pe toate categoriile de persoane cu dizabilități, este, ca în poveștile astea frumoase, 1101 studenți cu dizabilități. La nivel de național, noi ca Universitatea Babeș-Bolyai, deși este un lucru pe care ne asigurăm, încercăm să-l asigurăm de câțiva ani bun de zile, avem aproape 200 și ceva de studenți cu dizabilități. Dar asta se datorează, cum spunea domnul rector, creșterii pe care o facem în timp. Este nevoie de foarte mult timp, iar anul acesta Universitatea Babeș-Bolyai împlinește 20 de ani de când a înființat un centru de asistență în domeniul tehnologiei de acces pentru persoane cu deficiență de vedere, un centru care a pornit în anul 2003 la inițiativa unui foarte bun prieten, Mircea Bucur, de la Fundația Cartea Călătoare. În anul ulterior, pentru că este și doamna Deac de la Fundația Orange, vreau să-i mulțumesc că în anul 2013 am fost beneficiarii unui proiect al Fundației Orange,
ca să merg pe aceeași titulatură de creștere pe care a spus-o domnul rector. Iar în anul 2013, deoarece numărul studenților cu dizabilități care veneau spre universitatea noastră a crescut destul de mult, a fost înființat pe un model occidental Biroul pentru studenți cu dizabilități, care se adresează tuturor studenților cu dizabilități din cadrul Universității Babeș-Bolyai. Iar anul acesta avem locuri distincte la admitere pentru studenții cu dizabilități, atât la nivel licență cât și la nivel masterat. În cadrul, ca să revin puțin la acest curs, la această cifră de 1101, foarte multe universități au spus că nu pot să dezvolte un astfel de centru așa cum dezvoltă UBB, așa cum dezvoltă Universitatea București, pentru că au foarte puțini studenți cu dizabilități. Și atunci soluția este următoarea. Rețeaua, comunicarea, așa cum sublinia și Mihai mai devreme. Dacă nu comunicăm împreună și nu reușim să susținem universitățile celelalte, să ne susținem împreună, pentru că până la urmă, indiferent cum ne-am dori să se întâmple lucrurile, nu putem să facem lucrul acesta singur. Nu poate nici UBB-ul, nu poate nici UB-ul, ci împreună putem să dezvoltăm o rețea astfel încât să împărtășim resurse și să împărtășim, așa cum împărtășim și Blind Hub împreună, așa cum putem să împărtășim multe resurse și knowledge pe care le avem toate părțile, astfel încât să putem să susținem toți studenții cu dizabilități. Și sper ca de anul acesta în toate universitățile și în anii care vin să existe orientare vocațională și profesională eficientă pentru elevii cu dizabilități, astfel încât să vină spre universități, spre acele specializări care sunt consonante în primul rând cu capacitatea funcțională și în primul rând sunt funcționale cu dorințele lor de a se putea dezvolta profesional și în primul rând să se dezvolte uman, ca așa cum este ciclul vieții, să ne dezvoltăm împreună. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație, vă urez mult succes și oricând Universitatea Babeș-Bolyai este deschisă pentru colaborare cu orice instituție. Mulțumesc și domnului Tupiluș care s-a apropiat de mine. În ultimele luni de proiect am gândit o caravană online în toată țara, în principalele filiale ale Asociației Nevăzătorilor din România. Astfel încât, acum, nominalizând ambasadorii Blind Hub de la Cluj, vă invit să zburăm cât de departe spre Iași, pentru că Oana Mocanu este o persoană care, la nivel local, face miracole. Deschide uși, deschide ferestre, are vise care devin realitate și cred că Iașul poate deveni un exemplu pentru tot ceea ce înseamnă inspirație și încredere spre inovare. Te rog, Oana, astăzi se numim ambasador Blind Hub. Bună ziua! Vă mulțumesc foarte mult! Este o onoare să fiu astăzi alături de dumneavoastră. În urmă cu un an primeam invitația de a organiza un eveniment Blind Hub la Iași, eveniment care a reunit persoane cu deficiență de vedere, a reușit să aducă autoritățile locale, angajatori și presa la aceeași masă. A fost un eveniment care pentru noi a însemnat mult, a însemnat exact crearea unei rețele. Rețele de la, eu fiind la, fiind la început de drum, preluam de câteva luni conducerea asociației la filiale Iași, m-a ajutat foarte mult, de fapt, acest eveniment să aduc la aceeași masă actorii principali din comunitate. De ce este Blind Hub o aplicație atât de importantă pentru noi? În contextul în care România este mult prea puțin accesibilizată, pentru noi putem afirma că tehnologia este un mare avantaj, un mare plus, ne ajută să devenim mai independenți. Ei bine, independența înseamnă incluziune socială, înseamnă incluziune profesională. Nu putem să fim independenți la locul de muncă, nu putem să ne descurcăm în comunitate dacă nu avem tehnologiile care să ne sprijine. Noi ne considerăm, am făcut studii în perioada în care tehnologia nu era neapărat atât de dezvoltată, am făcut studii de curând și știu cât de mult înseamnă să te poți folosi de tehnologie pentru a face ceea ce-ți dorești. Vă mulțumesc foarte mult și ne bucurăm că proiectul Blind Hub poate să ofere tinerilor șansa de a-și îndeplini un vis, pentru că odată finalizate studiile, dacă nu au acest suport, pot, din păcate, să ajungă să fie izolați sau să nu facă mai departe ceea ce și-au dorit. Vă felicit și vă doresc mult succes în continuare!
V-am spus că Oana Mocanu face minuni la Iași. Am avut dreptate, nu-i așa? Mulțumim Oanei și călătorim iarăși departe de la Iași către Bihor, pentru că acum îl invit pe domnul Mihai Merca, ambasador BlindHub. Bună ziua! Mă bucur să fiu în mijlocul vostru. S-au punctat multe aspecte relevante despre BlindHub. Eu aș sublinia un lucru. Am pornit de la un vis, un vis de a transforma lucrurile care la momentul respectiv păreau inaccesibile pentru noi la realitate. Tehnologia, când a apărut în viețile noastre, era un moft. Acum este o necesitate. BlindHub-ul inițial a pornit faptic ca o aplicație, o platformă care să aducă la un loc angajatorii, care să aducă la un loc persoanele cu deficiențe de vedere, care își caută un loc de muncă, care doresc să fie independente, să-și depășească condiția și la cum evoluează lucrurile, cifrele care au fost atinse în acest prag de final de proiect, indicatorii respectiv de peste 400 de beneficiari în rândul nostru, al nevăzătorilor, peste 40 de angajatori care și-au deschis mintea, și-au deschis sufletul și au devenit mai responsabili implicându-se în comunitățile din care fac parte, creând locuri de muncă pentru persoanele cu dizabilități și utilizând aplicația noastră. Aplicația BlindHub, aș numi-o de-a dreptul o comunitate, o comunitate care abia este la început. Aceste cifre sunt mici, pentru că numărul nostru al persoanelor cu deficiențe de vedere din țară este mare. Dar cu ajutorul unei tehnologii asistive adaptată nevoilor noastre specifice, noi ne putem dezvolta, putem să ne depășim condiția, putem să devenim activi în comunitățile din care facem parte și să fim exemple exact cum BlindHub în momentul de față, acest proiect care a implicat oameni de bine din mediul universitar, din zona de corporate, Fundația Orange, din zona socială, Asociația Nevăzătorilor, pe care cu mândrie o reprezint aici, mă bucur să fac parte din oamenii care a promovat acest proiect. Cu mândrie vă spun că este un pas foarte important în comunitatea noastră, care își va aduce roadele și peste ani. Este ca un bulgăre de zăpadă, ca o avalanșă. Odată ce a pornit, devine din ce în ce mai mare. Așa și BlindHub. Abia ce a pornit, urmează ca numărul beneficiarilor să crească odată cu popularizarea lui. Mă bucur să fiu ambasador, pentru că cred în noi, în persoanele cu deficiențe de vedere, că putem să fim activi, putem să fim incluși în comunitățile din care facem parte, în cadrul companiilor în care ne putem desfășura activitatea profesională și astfel să fim utili pentru propriile noastre vieți și familii. Vă mulțumesc mult, felicitări Fundația Orange pentru toată implicarea și responsabilitatea socială pe care o demonstrați faptic, nu scriptic. Felicitări tuturor și vă mulțumesc frumos! Mihai Merca este președintele filialei Bihor și vicepreședinte al Asociației Nevăzătorilor. Mihai, mulțumesc foarte mult pentru sprijin. Și Doamna ne ajută. Este o zi aproape caniculară, încât cine nu și-ar dori să fie în Brașov. De la Brașov este viitorul nostru ambasador BlindHub, domnul Virgil Lazar. Vă rugăm! Bună ziua tuturor! Mă bucur că suntem din nou împreună.
Una din devizele mele pe care le repet ori de câte ori am ocazia e aceea că cea mai bună metodă de protecție socială e integrarea pe piața muncii. De aceea, atunci când colegul și președintele nostru Tupiluș m-a sunat și m-a anunțat de depunerea acestui proiect, am zis, wow, încă o idee foarte bună pentru incluziunea asta pe piața muncii. Așa cum s-a menționat, a fost acea caravană care a ajuns și la Brașov, dar nu numai la Brașov, pe unde am avut ocazia, am vorbit de acest proiect, de această aplicație. Și așa cum colegii antevorbitori au spus, din aplicație s-a transformat într-o comunitate. M-am bucurat să-i aud pe antevorbitori că de fapt această conferință de încheiere e doar un pas, o trecere spre o nouă etapă și mă gândesc la generațiile de persoane cu dizabilități care vor termina liceu, vor termina o post-liceală sau o altă formă de învățământ, de ce nu? Dar mă gândesc și la cei care au deja un job și doresc încă ceva în plus sau să-și schimbe jobul, aceasta fiind una dintre particularitățile acestui proiect, pentru că la celelalte proiecte în care m-am implicat sau am participat ca partener, erau dedicate unui grup mai restrâns de beneficiari, că era vorba de șomeri, că era vorba doar de absolvenți sau de alte categorii defavorizate. Dar acest proiect se adresează tuturor acelora dintre colegii noștri care au o dizabilitate vizuală și care, chiar dacă sunt la pensie sau lucrează undeva, pot să acceseze platforma și să caute ceva mai bun. Cât despre tehnologie, că și despre asta s-a vorbit foarte mult și suntem în secolul 21 și de acum vom vorbi, va deveni normalul pentru noi. Și eu sunt un utilizator al tehnologiei și promovez pe cât se poate aceste lucruri. Acum 20 de ani am fost în prima grupă de cursanți din România care a învățat cu ajutorul sintezei vocale, cu JOS-ul, și nu credeam atunci că aceasta îmi va deschide noi orizonturi. Am reușit să-mi completez studiile, mă ajut de tehnologie la serviciu și acasă și peste tot la aplicațiile bancare. Unele merg mai bine, altele mai puțin bine, dar asta e și datoria noastră să le atragem atenția că deja suntem și noi clienți. Și ce să spun, mă bucur că suntem în acest punct și că putem merge înainte. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos! De la Brașov facem ce facem și ajungem iarăși la Cluj, da? Unde mulțumim domnului Florentin Rădulescu pentru a fi cel mai mare critic al aplicației BlindHub.
Însă ne bucurăm că astăzi, iată, devine ambasador Blind Hub, ceea ce ne onorează, ceea ce face dovada că a fi critic înseamnă să și construiești, înseamnă să și ajuți pe ceilalți în echipă, să îmbunătățești și să dezvolți o aplicație cu toate funcțiile în parametrii funcționali. Încât Danu este astăzi cu noi, dar mulțumim Florentin Rădulescu, președinte al filialei Cluj, vicepreședinte ANR și tot de la Cluj, mulțumim domnului Silviu Valeriu Vanta, care face parte tot din filiala Asociației Cluj. Dincolo de Cluj, da, care vă este foarte bine reprezentat la nivel de ambasador, mergem la Buzău și îl invit pe domnul Carapit Vasile pentru a ne spune ce a însemnat experiența Blind Hub în cadrul comunității Buzău. Bună ziua tuturor! Mă bucur de invitație, doresc să-i felicit și eu, alături celor dinaintea mea, felicit pe toți cei care s-au implicat în acest proiect și dacă am ajuns la sfârșit, este treabă excelentă, cum aș spune eu. Sunt profesor al Liceului de Nevăzători din țară, una din cele 7 școli de profil pentru nevăzători din România. Am primit cu bucurie și încântare și onoare de a fi ambasador al acestui proiect. Am încurajat, am sprijinit și am îndrumat tinerii, adolescenții, chiar și adulții din școala noastră și din comunitatea buzoiană. La noi, la liceul din Buzău, există singura post-liceală cu profil în domeniul IT-ului, are specializarea analist programator și majoritatea cursanților de aici, bineînțeles că n-au aflat de această aplicație și au instalat-o cu bucurie și abia așteaptă un loc de muncă. Și primul domeniu pe care l-au ales, bineînțeles că a fost domeniul IT-ului. Și să vă spun o întâmplare hazlie scurtă, 30 de secunde, la câteva zile după ce și-au instalat aplicațiile, eram într-o zi pe holul școlii și unul din copii strigă după mine: domnul Vasile, domnul Vasile, ce-i mai băiete, ce s-a întâmplat? Nu merge internetul pe telefon. În gândul meu, iată pagubă să fie asta. Zic, nu-ți merge Facebook-ul, nu-ți merge TikTok-ul, ce s-a întâmplat? Ce nu, domnul, să-l apară vreun loc de muncă în aplicația noastră acolo și să-l ratăm. Asta m-a încurajat și la scară mică așa arată că copiii, tineri își doresc un loc de muncă, nu doar să fie viitori asistați sociale ai țării. Felicitări pentru acest sfârșit și succes pentru ce va să vină. Mulțumim! Spunea colega mea, Carmen, managerul proiectului, că de la Cluj sunt 3 ambasadori. Sigur că da, sunt 3 ambasadori, dar cei mai mulți nevăzători care s-au înscris pe platformă sunt din Cluj. Deci este justificat această... Ajungem și la Vaslui, unde mulțumim domnului Mihăiță Olaru, da, care n-a reușit astăzi să fie cu noi, și ne întoarcem în București. Ne întoarcem la filiala din București, unde mulțumim domnului Cosmin Calotă pentru toată susținerea și implicarea în acest proiect. Cosmin, vrei să vorbești? Hai, spune două vorbe acolo, cum? Domnul ambasador, unde ești? Așa. Bună ziua! Bună ziua tuturor! Mulțumesc pentru invitație! Mă bucur că a ajuns la absolvirea acestui proiect. Vă doresc mult succes în etapa următoare și vă asigur de tot sprijinul meu. Mult succes! Suntem înapoi în București, în Grădina Botanică, și suntem împreună, așa cum s-a spus, o comunitate. Nu avem toți angajatorii în aplicația Blind Hub. Nu avem toate persoanele cu deficiențe de vedere în aplicația Blind Hub. Nu avem toate universitățile din România în aplicația Blind Hub. Dar avem o comunitate. Avem o comunitate care se susține, care este dinamică și inclusivă. Și în această comunitate stă puterea noastră și credința că vom continua.
încât nu-mi rămâne decât să vă mulțumesc foarte mult și să continuăm împreună. Și vă invităm, bineînțeles, la o cafea și la o apă în această zi călduroasă. Nu, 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 nu